Bun regăsit, doamnelor și domnilor, la o nouă întâlnire cu emisiunea Bucovina Retrospectiv. Alături de mine în platou se află invitatul permanent al emisiunii, domnul Tiberiu Avram, redactor șef la Monitorul de Suceava. Bun revenit, Tibi. Bine, am găsit, Vale, pe tine și pe telespectatorii Bucovina TV. Primul subiect, votul pentru domnul Tăriceanu. Senatorii au zis pas. Au zis pas? La ce au zis pas? La solicitarea DNA-ului. Da. Diferența a fost destul de mare la între voturi, între cei care au votat împotriva solicitării DNA și cei care au votat pentru. Și țin minte, din câte știu, e destul de echilibrat acolo în Senat, nu? Nu, totuși are PSD o majoritate. Are, dar totuși diferența de vreo 70. Bine. A fost cam mare. Da. În fine, am văzut o bucată din interviul domnului Tăriceanu, poziția domnului Tăriceanu pe care a făcut-o înainte de vot. Și evident, modul cum a prezentat dumnealui dosarul poate crea o stare de asta emoțională și care să-i facă pe senator să voteze împotriva. Domnul Tăriceanu spunea că dosarul e extrem de voluminos, nu știu câte zeci de mii de pagini, tocmai pentru a da impresia că este o faptă complexă și gravă și așa, dar în realitate nu este nicio probă, nu este niciun martor care să declare că el a luat bani și e vorba de o luare de mită acolo în dosar. Bine, 800.000 de euro. 800.000 de euro. În fine, ideea este că, nu știu, sub impulsul emoțiilor create de acest discurs, sub disciplina impusă de partid, mă refer PSD și ALDE, s-a votat împotriva cererii DNA de urmărire, de aprobarea urmăririi penale. De fapt, de ridicarea imunității. Imunității, da. Da, și da. Asta e, nu e nimic nou. Problema care am mai discutat-o, ar trebui Până la urmă, ca justiția să fie, să zic, scoasă total de sub controlul politic, și să existe această egalitate în fața legii pentru toți oamenii. Nu ești parlamentar, ai automat imunitate, dacă știi să convingi colegii sau să prezinți situația într-un anumit fel, poți să scapi de în opinia ta, domnul Tăriceanu trebuia să se prezinte în instanță, nu? Până la urma urmei. Da, dacă se consideră nevinovat. Deci așa ar fi mersul firesc al lucrurilor. Pe de altă parte, aici e puțin mai complex, pentru că domnul Tăriceanu, discursul lui, a menționat un lucru foarte important din punct de vedere politic. Lupta pentru alegerile prezidențiale. Da. Și el este o victimă actualului președinte sau a sistemului creat de actualul președinte, iar acest dosar nu face decât să îi păteze imaginea și să îi blocheze, să spun, ascensiunea sau, mă rog, să îi aducă prejudicii. Și când zic prejudicii, mă refer în special la voturi, în lupta pentru Cotroceni. E un punct de vedere. Dar normal ar fi, cum spuneam, ca justiția să iasă total, să nu mai aibă nicio legătură cu partea politică și atunci putem spera că nu vor mai exista dosare care să aibă anumite influențe politice sau care să facă cu voie sau fără voie anumite jocuri politice. Bun, noi suntem încă sub efectul acelui sistem creat de doamna Chioveși și Codlea, care se făceau dosare în baza unor denunțuri olografe. Și iar sunt nevoie să repet, astea nu sunt cazuri văzute la televizor, ce avem în Suceava, cazuri cu persoane extrem de importante la vremea respectivă, care au avut dosare, au fost cercetați și au pierdut funcțiile și au fost afectat sănătatea, ca după un an și ceva să renunțe la toate acuzațiile împotriva lor. Asta pe scurt. Da? Aici nu au fost făcute în Suceava, din câte și din punct de vedere politic, ci doar din dorința de a da bine la imaginea instituției. Uite, s-au găsit niște, sau cercetăm, anchetăm niște persoane cu funcții importante. Da? De chiar azi dimineață l-auzeam pe Moise Guran, întâmplător la sunt dacă știi că... Da, l-auzeam și era un comentariu, are un comentariu dimineața, în jur de 7:30 la Europa FM. Era iritat de, după consultările astea care au avut la președinte și partidele politice, ieri a fost USR-ul
Și era iritat de faptul că USR-ul nu a pus, cum spunea, mă rog, mă citez exact, piciorul în prag, nu a pus degetul pe rană și să ceară modificarea Constituției în sensul acesta, de a ieși de sub justiția, de sub controlul politic. Îmi spunea că USR-ul și președintele au stabilit doar punerea în practică sau încercarea de punere în practică, adică de modificarea Constituției, referendum, a întrebărilor din referendum, pe care tot el spunea întrebări totale relevante. Îi spunea azi dimineață. Da? Și o când ar fi fost normal să ceară categoric justiția să iasă total de sub influența politică. Și comentariul care l-a făcut la finală, noi siguranță spunea care, a cărui orientare, să spunem, politică sau simpatie politică este recunoscută, pro sau anti-PSD, pro-USR, așa spunea, vedeți, așa se întâmplă când simți că ești aproape de putere, cum e cazul USR-ului. Adică ei simt că sunt aproape de putere și atunci lucrurile pe care le blamam la foștii guvernanți, actuali guvernanți, ne gândim că dacă ajungem noi, asta traduc ce spunea, s-ar putea să nu avem, uite, sau bune acele lucruri pe care le criticam noi, ar fi bune în mâna noastră. Da? În mâna altora nu-s bune, dar în mâna noastră e bune. Și asta e concluzia. Așa se întâmplă când ajungi aproape la putere și vezi că totuși ar fi bine să deții anumite pârghii. Da? Avem exemplu între Constituția modificată de domnul Năstase, a beneficiat domnul Băsescu și așa mai departe. Da. Asta ar fi, deci, pentru sănătatea sistemului, chiar și a sistemului politic, ar trebui într-adevăr scoasă total justiția de sub influența politică. Și implicit, și atunci există, să zic eu, premizele pentru a avea garanția unei justiții corecte și a unor dosare corecte. Bine, oameni peste tot, nu? Dar măcar, ți-am zis, mult mai, ar fi mai puțin subiectivist față de ziua de astăzi. Și, repet, eliminarea acestor imunități. Da. Asta ar fi, de fapt, rădăcina aici. Aici rădăcina. Bun, asta e o chestie veche care se tot discută și nu o să întâmple niciodată. Nu cred că o să voteze parlamentar, dar, repet, aici un cerc vicios, că dacă ar avea certitudinea că nu se fac dosare dintr-un interes politic, repet, poate procurorul nu e rău intenționat, adică în sensul de a face un joc politic, da? Dar el poate fi manipulat prin declarații din stânga, din dreapta, prin probe, prin intoxicări cu așa zise probe, știi? Ajungem și la un subiect apropiat de faptul că se scurg informații de la procuror de asta. Ajungem, dacă zici tu. Da. Surse, jocuri explozive, guvernul minoritar PNL pro-România sau guvern de Uniune Națională, variantele discutate pentru moțiunea de cenzură. Nu cred că va cădea guvernul, cum am zis și emisiunea trecută, și nu cred că se vorbește PNL pro-România. Deci, vezi, nu apare USR-ul. USR-ul nu vrea să fie la guvernare. Da? Deci e clar un semnal. Semnal clar că, bun, nu știu, n-au oameni pregătiți, nu vor săriște. PNL-ul e în stare să-și asume... Bine, că există un exemplu, adică putem da, guvernarea Cioloș. Da, și revenirea în trombă... Guvernarea Cioloș, un an de zile, PSD. După guvernul Cioloș a venit după guvernul Ponta, când a fost cu drama de la Colectiv, PSD-ul era în cădere, a urmat un an de guvernare Cioloș, total ineficientă și ca imagine dezastroasă pentru noi. Și ce s-a întâmplat după asta? PSD-ul a urcat, tocmai din cauza acestei guvernări de un an de zile. Da? Ori dacă, având și experiența asta, deci acum PSD-ul a scăzut, părea mea că mai jos nu poate să meargă, mai ales că am văzut și doamna Viorica Dăncilă, a luat niște măsuri extrem de surprinzătoare și dure. Da. A început să elimine pe toți oamenii lui Liviu Dragnea. Care, la drept vorbind, parte din ei aveau... Sau au probleme... Au probleme. Noi vorbeam și de Darius Vulcov acum ceva vreme. O fi un foarte bun specialist. Am zis, există presupunerea de nevinovăție. Dar ca imagine, când una e să fie acuzat, uite, chiar comparativ cu Tăricianu, una e să fie acuzat, bă, sunt probe, nu sunt probe, probe inventate, cum spune domnul Tăricianu, așa. Și alta e... Deci, ești acuzat, dar există discuții, comentarii, nu se știe, da?
la Darius Bulcov, i-au găsit tabloul în pereți acolo, și interpretări să mai fie, ce comentarii acolo, a fost clar. Da. Și atunci, ca imagine, oricât de bun specialist ai fi, fă un pas în spate. Da. Da? Doamna Dăncilă, bun, l-a făcut pe domnul Vulcov să demisioneze, mai pe la Casa Națională de Asigurări, pe la ANAF, oamenii fideli lui Liviu Dragnea. Da? Cel puțin la ANAF nu s-au văzut rezultate. Da. Asta poate că a cerut și domnul Dragnea. Da, am văzut că doamna Dăncilă, parcă și mai, de mai încolo, a promis la Bruxelles că nu se va mai da ordonanțe pe justiție. Da. Da? Deci cumva, uite, scăpată de sub Liviu Dragnea, începe să ia niște măsuri, spun, normale. Nu trebuie acum ridicată în slăb și când ce a făcut doamna Dăncilă, niște măsuri normale într-o societate normală, să spunem. Și de unde pornisem? Deci, de-aia zic, PSD-ul nu are de unde să mai... Nu are. Nu cred că mai poate să scadă. Da? Dar, în schimb, poate să urce. Da. Și poate urca pe fondul unei alte guvernări. Dacă vine o altă guvernare, mai ales că situația n-a, posibil nu-i roză. Posibil să se agațe, da. Da. Și nici să bugetul. Bugetul a fost de trambulină. Da, bugetul a fost criticat și de PNL și de USR și, din câte am înțeles... fără să mă pricep așa, dar există anumite componente ale bugetului care sunt îndreptățite, a fi criticate de către opoziție. Deci ar putea, dacă vii la guvernare, tu PNL sau și pro-România, deci că USR-ul iese din calcul, nu înțeleg, dar stai, mai discutăm și despre asta. S-ar putea să lucrezi pe un buget prost, un buget pe care l-ai criticat, care știi că nu e în regulă, da? Și atunci, automat, să pierzi la capitolul imagine. De asta, cred că USR-ul stă deoparte, nu vrea să riște, și stând deoparte, nu poate să piardă. Bun, ce poate să piardă numai de PNL? De ce atâta agitație din partea președintelui? Ce agitație? Vrea, totuși, până la urmă, guvernul lui. Păi vrea guvernul lui, pentru că... Aceste consultări doar nu sunt neapărat numai de... Bun, motivul principal e cu punerea în practică a modificărilor a Constituției. Vrea guvernul lui, pentru că știi bine cine organizează alegerile. Guvernul. Da. Da, urmează alegeri prezidențiale în toamnă, urmează alegeri locale și alegeri parlamentare. Deci dacă vine un guvern nou până la alegerile parlamentare viitoare, sunt două rânduri de alegeri importante. Da. Alegerea președintelui și alegerile locale. Da. Ori prin modul de organizare, prin modul de comunicare, se poate influența acolo și la locale și la prezidențiale. Da? Știi bine, cine organizează tot timpul știe să-și... Are un avantaj. Are un avantaj, astfel. Da. Are un avantaj. Da? Da, repet, atitudinea USR-ului... Interesantă, curioasă. Nu curioasă, atitudinea USR-ului... Să ai un calcul, vorbim și de... Iar amintesc ce spunea Moise Guran, care e mult simpatică. El având, mi-e simpatic, pentru că de ceva vreme a lăsat echidistanța jurnalistică, care îl caracteriza până la un moment dat, ce a devenit partizan politic extrem de vehement, pro-USR în special. Chiar dacă uneori mai critica USR sau PNL, da. Și acum el critică USR-ul, tocmai spune, nu. Să intre în politică. Nu neapărat, bun, poate să gândești, n-au intrat cu colegi din presă, așa. Da. Acum el critică USR-ul și spune o chestie, repet, extrem de interesantă. Adică în momentul în care tu USR te vezi aproape de putere, te gândești că apucăturile, să spunem, da? Celor de la putere, apucături posibile datorită unor prevedere ale legilor, unor posibilități care de legea, s-ar putea să-ți ajute ții dacă ajungi la guvernare. Apucături pe care le-ai criticat, da? Da, e foarte interesant. Și acum, revenind, USR-ul, deci există o dată și posibilitatea să nu aibă oameni suficienți sau bine pregătiți pentru a intra la guvernare. Da? Deși până la urmă, într-o guvernare de asta, cât îți trebuie? Hai, 10 oameni ca să împarți acolo la ministere. Da. Da? Nu cred că nu găsesc 10 oameni bine pregătiți. Sunt convins că găsesc. Dar e vorba de imagine. Ei preferă să stea deoparte, deși putem spune că e o atitudine lașă. Preferă să stea deoparte și să lase pe alții să-și rupă gâtul, cum ar fi PNL și Pro-România. Și părerea mea că dacă PNL reușește să preia puterea, sunt două variante, evident. Da. Ori urcă, da, adică face lucruri extraordinare, deși e greu de făcut, așa, ori
se afundă mai tare. Și atunci cel mai mare câștigător e USR-ul, care mai ia și din procentele PNL-ului, da? Și PSD-ul o să-și revină ușor, ușor, că uite, noi am dus, l-am făcut și... Pentru că în cele din urmă ai criticat faptul cum a fost forma bugetul, că nu sunt bani de salarii, că ne ducem în prăpastie, da? Da, din punct de vedere economic. De câte ți-am spus, revenind, multe critici sunt îndreptățite. Ce poți să faci la putere? Da, da. Sunt îndreptățite de multe critici. Da, bun, revenind, ajungi la putere? Păi, ajungi la putere, ce faci? Spune cu bugetul care tu l-ai criticat pe justificat. Da. Deci, bun, ori și cauți resurse financiare? Poate au resurse și atunci poate știu cum să gestioneze această situație, să spunem, de criză în care e bugetul și atunci vine PNL-ul cu soluții salvatoare și poate să crească extindii putere. Da. Dar uite, poate o soluție salvatoare a văzut-o domnul Orban asta cu IT-iște, da? Care e o mare greșeală, părerea mea. Acum IT-iștii nu sunt impozitați. Da, da. Da? Asta e măsura guvernului PSD. Dar, într-adevăr, nu e o soluție prea echitabilă. Adică veniturile acelora nu sunt impozitate. Din cu acela constructori... Salariile ridicate. Salariile ridicate tu le impui, ce le-ai impus PSD-ul. Într-un fel vrei să... Nu, numai puțin. Da. Dar nu mă refeream cei din IT. Automat că firmele astea prosperă și pot să-și permită să dea salarii mai mari la oameni, pentru că nu sunt impozitate. Da? Știm foarte bine că sunt companii multinaționale, majoritatea. Da, multe. Da. Ori tu dacă o firmă care... Banii care ar da la un om cu tu cu impozite și așa... Dacă i-ar da mână la omul ăla, ar fi super mulțumit. Da? De asta, bun, și acum aviși, e adevărat că industria asta IT, multe sunt multinaționale, dar în zilele actuale IT-ul înseamnă enorm în viața fiecăruia. Da? Ori noi avem IT-și foarte buni și care pot pleca sau pot lucra de la distanță. Pot lucra, știu și eu, am și eu nu știu pe cineva care lucrează pentru o firmă din străinătate și lucrează de acasă. Da. Deci nici merge acolo o dată pe lună, o dată la două luni. Da? Deci s-ar putea să pierdem forța asta de muncă în condițiile în care le impozitez salariile, că un IT câștigă foarte bine în România, dar în străinătate câștigă mult mai bine. Ar câștiga. Bine, nu-i greu pentru nimeni să pleci în străinătate. Nu-i ușor pentru nimeni să pleci în străinătate, chiar dacă pleci un salariu foarte bun. E greu să te rupi de țară, de prieteni, de familie, de rude. Da. Dar aia zic, asta e o măsură deja, ca să închei cu asta, impozitezi IT-iștii și poți pui exact segmentul ăsta de populație care, adică unul din segmentele care te-a sprijinit sau care a fost, să spunem, anti-PSD. Da. Da? Și atunci tu vii și le dai lor în cap. Nu cred că deja, sunt convins că IT-iștii deja cei din domeniul IT-ului sunt revoltați și dacă ar fi din nou să votezi mâine, s-ar mai gândi puțin. Da. Luăm prima pauză de publicitate, doamnelor și domnilor, revenim imediat.